Hei, salutări toată lumea, numele meu este Răzvan, dar Edu joacă acum, îmi pare rău că el nu se prezintă. Bă, atac că mă prezint. Bine. Să facem un pic de liniște, că suntem la mine în casă. Te rog, Edu. Bine. A, da, ai vrut să-ți faci ca o căsuță mică din bricks. Ce căsuță, mă? Se zi, o să fac un castel. Da, ăsta e castel pentru tine. Doamne. Edu, vrei să te joci tu pe tableta mea? Mai bine mă joc eu Minecraft. Că sunt de jucat pe contul meu de... Da. Hai, continuăm. Ce e aia? Stai. Ce e aia? Ce? Bun. Bine, Edo, ar trebui să-ți faci podia. Podia. Tu nu mă auzi. Normal că îmi fac podea. Stai-mă un pic. Păcat că n-au sprint. Păcat că Stai numai o n-ai tură. Că am reușit să iau un cristal. Răzvan. Dar trebuie să te duci unde arată noi. Răzvan, se pare că ai luat un cristal în jocul ăsta. Nova 3 Freedom Edition. Nu. Nu vorbim foarte mult, nu suntem foarte încântați. E târziu. Da. Și suntem treci ca doi bărbați. E ora noaptea. Nu chiar. De fapt 12. Facem petele pe rempija. Stai. Ai, omule. Nu zi tu ce facem noi. E frumoasă, bă. Am ieșit un pic, trebuia. Gata. O, nu. Eu am ieșit sau tu ai Of, ce prost. De prost ești, da. Da. Păi trebuie eu să-l omor pe ăla. Nu, bine, Edo. Vorbește zi tu aici în Minecraft. Dar lasă-mă că tu l-omor, mă. Bă, uite, ciupercă. Te duci să o iei. Normal cu ea. E ciupercă roșie sau e ciupercă din aia? Ești ăsta, nu vezi? Ia zi. E o ciupercă uriașă. Da. Ne trebuie ciuperci pentru... Ce ne trebuie? Lui Edu trebuie pentru mushroom stew. Ciuperci nu te ciuperci. Pentru mushroom ce? Pentru mushroom stew, supă de ciuperci. Sau sup de ciuperci. Mushroom sup, nu mushroom. Supă de... Mamă, cât supă vegetală de... Da. Episodul ăsta nu o să fie atât de lung pe cât credeți voi. Ne gândeam să facem un episod din Five Nights at Freddy's, dar... Era un tiraj prea mare. Da. Și în plus mi-a apărut fantoma lui Bunny la început în loc să ne scrie warning, this game, bla bla bla. Puteți să ne ziceți voi de ce? Păi eu habar n-am de asta. Am văzut că atunci ați dat crash jocul. Cred eu că i-a dat crash jocul și a ieșit de pe joc. Fantoma lui Bunny. Și atunci nu mai merge. Bă. Atunci nu mai merge frumos. Chiar că vreau să fac un episod. Tu ai, câte ciuperci ai? Câte aveți? Tu nu Păi 17, mă! Tu nu vezi câte am, nu știoară? Nu știoară și nici chior. Nu stau că ești chiar chior. Nu sunt chior, nu sunt chior, nu sunt nici chior și nu sunt nici chior. Atunci ești chior. Da, ești chior. Bravo! Vezi că e despre să-i răspund la întrebări. Vezi? Da. Vezi cine e exigea la școală? Nu ți-o crescut semintele pe cât credeam eu. Ce? Stai, mă înțepenesc chiar în lemn. Mă! Aoleu, Edo, credeam că te integri. Ia, torța asta nu luminează. Da, Gata. Răzvane, că noi atunci când ne jucăm. Atunci când vorbim. Da? Păi tu de ce vorbești și de ce ne joci? Dacă eu te avertizez. Eu te avertizează pe tine. Tu calci regulă a doua oară, eu
Eu era să zic, eu înjură pe tine. Da. Oh, shoes. Pantofi am zis. Era, știu, a zis shoes, mă, nu shoes. Că dacă ziceai cuvântul ăla care credeam eu că zici, ai, te făceam sângări. Iarăși am căzut într-o peșteră. Ai căzut, mamă, deci pun toate astea la persoana Încă din întâi. episodul trecut. Știu. Le puneai. Mai bine jucam eu, o nu? A, ce bine. O, ce bine este. Atunci, Edo, sapă mai bine în partea altă. Exact. Sapă, băiat bun, sapă, băiat bun. A few seconds later, we have a party. No. Slow motion. Oh. How I can mine in this. Scrabble. Adică cuvinte încorcate. Pe unde să minez? Doamne, credeam că la sugar cane. Tu minezi, mă. Da. Adică de ce n-ați mina? Eu minez pe Minecraft-ul meu, tu minezi pe Minecraft-ul tău. Dacă zice că te joci Nova. Mă joc eu Nova. Nu! I don't understand. Why? Ne jucăm multiplayer, nu? Aș vrea eu. Bă, cred că în update următor oare au adăugat astea puști. Da, există doar moduri cu ele. Păi, nu mai filmăm foarte mult. Așa că hai să Păi, nu mai filmăm foarte mult, așa că ne vedem data viitoare, așa de-am tăvit. Doamne, când ziceam de ne vedem data viitoare. Dar mă, vorbește și tu. Dar nu vreau, mă, că nu-ți vorbăreasă. Mamă, ce tu te-ai făcut aici de tot. Da, normal. Oaie, era să cad în apă. Ură scapa. Tu era să cazi, mă. Sau eu. Eu sunt Steve. Tu ești Alex, deoarece ești o fată. Alex, e nume de fată? Da. Deșteaptă. Ești o deșteaptă. Fată deșteaptă. Păi, am luat câțiva lemn. Tu ai luat. Nu vreau. Hai. Oare unde o fi Bercea? Ăla cu numele Bercea. Joacă Minecraft. Apropo, mai bine să-i pune și fuck. What are you saying? I don't know. You are a... I don't know. Good. Nu mai te juca, tot pe masa cu tău. Păi mă joc. Mai lasă și pe tableta aia, că nebunești. Da. Nu, mai încet. Nu, că l-am dat eu. Da. Se aude. Îl dăm de tot. Vreau să-l dau de tot, așa că se aude. Bine. Vreau să vă arăt ceva. Vrea Edu să vă arate ceva, vreau să vă arăt, da? Da. Hai, timer, clac. Bun. Pe versiunea asta nouă vreau să vă arăt ceva. Lor le aveți, mă. Da, eu. Dacă tu nu mă lași, îți iau telefonul și... Da. Bine, hai că ne-am spawnat într-o oază. De ce nu-mi zici mie, mă, cum se face? Ăsta e Enderman și un arc ne trebuie. Apoi nu poți să-l lovești. Ba pot. Uite, fii atent. Stai, nu te teleporta. Bum! Vedeți, să puteți lovi cu arcul. Serios? Bum! Încearcă să-l omori, că Bum! tu lovești cu arcul. S-o teleporta. Vezi? Văd un sat. Pe creativ. Bă, acum intră din nou pe survival-ul meu. Acum dăm telefonul înapoi.
Bine, bine. Stai un pic să văd ce au ăștia în chest. Ce au ăștia în chest. Deci, hai să vedem. Mamă, deci ăsta este un dăr mai ciudat pe care dacă îl spargeți vă dă vreo 8 dărt. Bine, acum hai să vedem ce ascund ăștia aici în chest. Vă, dar nu te mai juca pe... Scuze. Sparge chestul. Stai, oare îl pot deschide? Nu. Nu, nimic. Ce nesențezi. No, bun, acum dăm telefon. Bine, hai să încheiem cu acest episod. Răzvan ca ADI. prostul, au intrat pe ăsta al meu. Păi ne vedem data viitoare.